Bună ziua, frumoși mei vărsători! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea pentru luna septembrie. Etalare generală, nu uitați, luați de aici doar dacă rezonează ceva cu situația voastră, dacă nu, lăsați mesajele aici și mergeți și căutați în altă parte. Această etalare este valabilă pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în vărsător, dar în același timp vă invit și pe voi să vedeți etalarea unde aveți voi luna, ascendentul sau Venus, da? Ca să puteți să completați cât mai bine toată energia lunii septembrie, da? Bun, începem cu 3 mesaje oracol ca întotdeauna, să vedem care sunt mesajele lunii septembrie, să zicem, da? Pentru voi, vărsătorii mei frumoși. Primul mesaj. Adevăr. Wow, începem în forță. Empatie. Interesant. Și coerență. Wow, cred că sunteți foarte iluminați în această lună, dragii mei. Rezistențe avem la capătul cărților. Ok, cred că unii dintre voi ați rezistat foarte mult unei situații sau ați făcut față unei situații, wow, în care nu exista un a da și a primi. Ați rezistat mult timp în această situație în care acum, în această lună, vine să spun că izbucnește așa. În tine s-a așezat coerența, îmi vine să spun, sau se așează coerența în luna septembrie și spui, ok, băi, stai puțin, că aici nu există. Nu există de la inimă la inimă, aici e un dezechilibru, da? Și nu mai ascunzi tu capul în nisip aici ca un struț și răbufnești. N-aș spune că se întâmplă aici o răbufnire urâtă, vom vedea ce vor să spună cărțile de tarot, dar ce văd este că ești taxat pe a spune, pe a răbufni, a scoate în evidență în această lună faptul că nu a existat reciprocitate, nu a fost un de la inimă la inimă, ceva nu a mers cum trebuie în relația ta sau în relațiile tale, bineînțeles, în viața ta, cu persoanele din jurul tău, pentru că nu vreau să mă axez pe iubire sau pe... Da? Încerc să fac la nivel foarte general această etalare. Acum, pentru alții dintre voi poate fi un mare adevăr pe care tu îl accepti în sfârșit la tine, în care să spui, băi, trebuie să învăț să nu mai fiu atât de către celălalt, să fiu eu așa un bun prieten, să fiu eu așa, nu știu, mână largă, să fiu eu așa, nu știu, o persoană bună și, pur și simplu, să fiu coerent, da. Cine merită iubirea mea o are, cine merită prietenia mea, atenția mea, căldura mea sufletească, o dau. Cui nu, la revedere, da. Este un fel de a rupe paradigme aici, în ceea ce vă privește pe unii dintre voi, paradigme personale, în a rupe anumite fixuri pe care le aveți, da? Și voi sunteți un semn fix, voi aveți fixismul mental și aici este vorba despre dacă până acum am crezut că eu dacă sunt o persoană bună, toată lumea e sau ar trebui să fie o persoană bună, ei bine, uite că viața mi-a arătat anumite adevăruri care mi-au demonstrat că probabil nu era coerent ceea ce credeam eu, da? Credeam că, după cum am zis, dacă eu sunt bun, toată lumea e bună. Sau dacă fac fapte bune, toată lumea trebuie să răspundă în baza acelor fapte bune. Și te-ai trezit. Uite, așa s-a trezit vărsătorul, a făcut un click și și-a dat seama că nu era coerent. Dar de acum înainte va fi coerent cu el și cu cei care merită. Hai să vedem. Foarte frumos, îmi place ce văd. Să vedem ce spun cărțile tarot pentru voi și cum putem să conectăm aceste mesaje la povestioara de astăzi. Vom face crucea celtică, vom pune cărțile pe față să le vedem de la început,
Ok, încep să sară, sunt pregătite deja să ne spună povestioara. Și hai să vedem, simt nevoia să mai amestec un pic, nu știu de ce. Și la voi și la Capricorn am simțit nevoia să amestec mai mult. Și hai să vedem. Situația, 10 de cupe, wow, vezi? Frumos, în mintea ta, temperanța, wow, în subconștient, forța, hei, în trecut, turnul, îmi place, în viitor, 6 de bute, extraordinar de frumoasă etalarea voastră și terminăm concluzia, cavaler de cupe. Dragi vărsători, la capătul cărților, regi de monede, nu știu ce v-ați propus voi sau nu știu ce ați înțeles voi sau nu știu ce s-a întâmplat înăuntrul vostru, ce paradigme ați rupt în mentalitatea voastră de a-ți devenit atât de coerenți și atât de sinceri cu voi și cu ceilalți. Pentru că ce se arată în această etalare este minunat. Luna septembrie se arată una armonioasă, plină de fericire, să zicem așa. Mintea ta este una foarte liniștită. Dacă ai avut de luat o decizie aici, cu toate că ai rezistat foarte mult să spui, probabil ai rezistat acelei presiuni în care nu exista o reciprocitate în viața ta cu persoanele din jurul tău, în urma acțiunilor tale, care, din ce văd aici, presiunea a fost foarte mare pe tine în ultimele 3 luni de zile și probabil că ai explodat, da? Nu știu dacă ai explodat față de ceilalți, pentru unii dintre voi, da, poate ai produs tu așa un război, ai aruncat o bombă nucleară în casa ta, în familia ta. Pentru că era evident că atâta rezistență și presiune n-avea cât să mai meargă cumva. Și poate unii doar ce a sărit sub apa de la oala de presiune, da? Acum o săptămână, 2, nu știu. Poate. Dar ce se întâmplă este că această oală, pentru că aici l-aveam în trecut pe acest turn, sau clicul care s-a făcut în mintea ta, ți-a căzut fisa în ultima perioadă, ce trebuie să faci, cum trebuie să faci ca tu să ai echilibru în viața ta, în familia ta și așa mai departe, în jurul tău, da? Îți aduce acel echilibru, îți aduce acel succes, îți aduce acea, hai să spunem, fericire pe care tu vrei să o trăiești. Luna septembrie se anunță una echilibrată, tu vei fi foarte echilibrat, și foarte pe poziție, vine să spun. Tu vei fi cel care va controla situația sau care va tăia și va spânzura. Cel puțin în subconștient tu ai controlul. În mintea conștientă ai liniștea și pacea. Ești împăcat cu ceea ce ai făcut. Ești împăcat cu ceea ce ai înțeles. Da? Pentru că tot procesul ăsta pe care tu a explodat în mintea ta sau în jurul tău sau tu ai explodat, nu a fost pe degeaba, a fost pentru că tu vrei să trăiești aceste 10 de cupe. Nu vorbim doar despre cei care vor iubire. Este o carte de armonie și de iubire, hai să zicem, necondiționată. Dacă tu ai avut haos până acum în jurul tău, cu familia ta, cu toată lumea, cu prietenii și așa, ultimele decizii pe care le-ai luat și au fost drastice, da? Duc la această armonie. Asta vrea să ne spună aceste cărți. Tu ești împăcat cu ceea ce ai făcut, da, jos pălăria, sunt de acord cu tine. Într-un mod, mintea ta subconștient este foarte și ea împăcată, să zicem așa, foarte pornită. Și e ca și cum îți spui, ok, băi, stai puțin că și eu am mândria mea, stai puțin că și eu am, nu știu, am și eu un ego, am și eu
cum am zis, o mândrie, da? Cine sunt eu? Sunt și eu cineva, hai să nu mai stau eu aici să cerșesc, nu mai stau eu aici să rezist într-o relație care nu există, da? În care nu există un a da și a primi. Și pe viitor ce vedem? Vedem 6 de băte. Atenție la ego, da? Să nu ți se inflameze foarte tare ego-ul. Tu vei fi în centrul atenției în următoarea perioadă. În centrul atenției că, din punct de vedere al iubirii, vei fi foarte atractiv în ochii celuilalt sau a celorlalți. Pot fi multe invitații, pot fi intenții, cadouri pe care le vei primi. Vei fi, într-un fel sau altul, pus pe un piedestal în următoarele luni. Dacă nu vorbim despre iubire, vorbim despre toate persoanele din jurul tău, își vor dori să fie lângă tine, da? Pentru că vei avea o strălucire aparte. Hai să vedem. Foarte frumos, îmi place ce văd. Hai să vedem 10 de cupe. Marele preot. Și 7 de bâte. Aici ca și cum în luna septembrie tu îți vei face ție o promisiune că nu vei mai lăsa pe nimeni să încalce legile căsniciei, îmi vine să zic, pentru unii dintre voi. E ca și cum, doamne, dacă pe noi popa ne-a curunat și ne-a zis acolo, ce știu eu, că eu nu sunt curunată la biserică, nu știu ce zice popa când îți spune pirostriile. Da, mai vedem în filmele astea americanești, nu știu dacă se face și la noi la fel. Și la bine și la rău, da? Deci vorbim aici despre exact acest aspect, da? Reciprocitate. Și la bine și la rău, la sănătate și la, nu știu, da? Ne respectăm, ne iubim și ne alimentăm și încercăm să fim super, super. Deci e ca și cum aici oricine încalcă legile de acum înainte va avea de-a face cu mine, ca și cum. Da? Te văd foarte pornit pe... E un fel de jurământ, dar nu e jurământ față de ceilalți. Și inclusiv vorbim aici despre a pune limite celor care vin și încearcă să te împiedice pe tine să trăiești armonios, da? La un nivel general mă refer, ca să nu vorbim doar despre iubire. Aici vorbim despre asta. E jurământul față de tine, oricine încearcă să îți împiedice, să împiedice ca tu să ajungi să trăiești sau să rămâi tot timpul în această armonie, vor fi pur și simplu limitați. Tu nu mai ai ce cauți în viața mea, limitări de, nu știu, poate ai rupt relații de prietenie în ultima perioadă, de ce nu? Deci aici vorbim de multe lucruri în care tu vei pune piciorul în prag. Celor nu contează dacă e mama, tata, atenție, poate fi cineva din familie, da? Mamă, tată, frați, surori, aici toată lumea va fi limitată în momentul în care se vor pune, dacă se vor pune în contra acestei armonii pe care tu o cauți. E foarte, jurământul simt așa ca un jurământ, nu știu dacă e vorba despre un jurământ neapărat, dar eu asta simt. Jur că de acum înainte nimeni nu o să mai las pe nimeni sau nu mai permit nimănui să-mi încalce teritoriul sau să mă împiedice să ajung să trăiesc ceea ce vreau să trăiesc. Foarte frumos. Hai să vedem, am spus că în mintea ta tu ești împăcat cu deciziile tale pe care le-ai luat în trecut, ești împăcat cu, ești calm, nu, ai o minte foarte liniștită. În mintea ta e liniște și pace. E coerență, cum am zis mai devreme. Rege de cupe și 4 de cupe. Coerență și foarte multă analiză emoțională. Îmi lasă impresia aici că tu ai ajuns la un echilibru atât mental cât și emoțional. În tine s-a întâmplat ceva în ultima perioadă. Nu știu, care are legătură cu presiunea asta și cu faptul că tu ai rezistat la presiune până nu ai mai putut și ai izbucnit.
Da? Și atunci când tu ai izbucnit, ceva foarte tare ai înțeles. Ai înțeles un mare, ai revelat un mare adevăr aici. Ai avut o revelație. S-a aprins becul. Și tu ai înțeles că dacă nu ai liniște sufletească, compromis, iubire, și dacă tu ai înțeles că dacă te simți, dacă ești într-o relație și nu te simți iubit, te simți ignorat într-un fel sau altul, tu știi că indiferent cât de mult iubești acea persoană, nu e că nu mai vrei să fii cu ea. Tu acolo pui piciorul în prag, deci aici este acel jurământ pe care eu l-am simțit la început. Deci tu ai lucrurile foarte clare, mintea ta e limpede. Foarte tare, îmi place ce văd. Hai să vedem. Hai să vedem ce e cu forța, pentru că mintea ta subconștientă este și ea foarte, foarte bazată, să zicem așa. Ia uite, wow! Pași de monede și diavolul în mintea ta subconștientă. Atenție, pentru că la unii dintre voi simt aici că este vorba despre o legătură foarte karmică, poate pentru unii dintre voi vorba e o karmă, aveți o karmă, sunteți deja într-o relație cu cineva unde a izbucnit, a sărit în aer ceva, da? Tu ai rezistat și ai rezistat și ai rezistat, ai fost foarte puternic, dar în continuare ești puternic din punct de vedere mental. Legătura ta cu persoana din viața ta este una foarte puternică, dar aici este și implicarea unui copil. Tu ești bazat în mintea ta, tu știi că trebuie neapărat să devii pe picioarele tale, să devii din ce în ce mai independent, să spunem așa, să te rupi, să rupi legătura. Stai să caut un cuvânt care să fie revelator aici, am nevoie. Să rupi atașamentul. Ești foarte atașat de persoana asta din viața ta. Și tu nu vrei să trăiești într-o relație de atașament unde să existe toxicitate, limite și unde să nu te simți iubit sau să nu te simți împlinit din punct de vedere sufletesc. Nu vrei genul ăsta de relație. Poate așa ai trăit până acum, dar nu mai vrei. Da? La tine am zis că s-a aprins becul și orice decizie, poate dintre voi ați vrut să rupeți relația sau ați rupt-o, sunteți într-o pauză acum și de-aia văd liniște mentală la tine, claritate mentală văd. Pentru că tu știi că nu mai vrei așa ceva și că trebuie să faci ceva. Și ce trebuie să faci este ca tu să te dezlegi. Tu știi foarte bine, ai puterea, tu ai puterea să rupi. Și știi asta. Știi ce ai de făcut. Să rupi acele lanțuri de atașament care te țin cumva într-o dependență, într-o agățare de acea persoană. Dar nu este o agățare sănătoasă, este o agățare toxică. Pentru că nu e curată, da? E obscură, vă ține în obscuritate și tu nu mai vrei să trăiești în minciună, îmi vine să spun. Nu știu de ce îmi vine să spun minciună. Sau povestea este că tu îți spui că stai în această relație și tot reziști atâta, chiar dacă nu există reciprocitate, stai pentru copii, da? Dar într-un mod subconștient tu știi că indiferent cât de mult ai sta pentru copii,
nu este sănătos cumva pentru tine și nici pentru copii nu e sănătos. Și aici este ceea ce tu probabil știi la un nivel profund că nu e sănătos nici pentru tine nici pentru copii, dar aici ține foarte mult de, nu știu, fiecare dintre voi ce decizie ați luat în ultima perioadă, inclusiv acum 3 zile, nu are importanță. Hai să vedem ce cu turnul ăsta. Ia uite. Turnul a vrut să te scoată din coșmar. 8 de cupe, unii dintre voi ați plecat, unii dintre voi ați renunțat la această relație, unii dintre voi ați ieșit din aceste, din legăturile toxice, unii dintre voi ați va exploda capul într-un fel sau altul, metaforic vorbind, va da mintea peste cap aici. Ceva, dragii mei, mult pentru dintre voi presiunea a fost foarte mare. Da, și sistemul nervos la voi a fost acedat, da, a zis gata, eu nu mai pot și ai plecat. Poate ai trântit ușa după tine și ai zis la revedere, tată, nu mai îmi trebuie vecii vecilor și aici îmi fac promisiunea, da? Eu vreau asta, punct. Și sunt foarte liniștit din punct de vedere mental. Deci, unii dintre voi, da, v-a explodat aici mintea și a zis, ok, gata, nu mai ține așa, trebuie să fac ceva. Și ceva ați făcut, pentru că ce văd în luna septembrie este minunat. Hai să vedem. Atenție și la ego, aici avem conotație de ego foarte mare. Mare, foarte mare. Nu face nimic din ego. Dacă tu crezi că ai făcut din ego aici, dacă ai luat decizia să pleci sau să rupi relația sau să, nu știu, a fost doar din ego și nu pentru că inconștient trăiai subjugat sub acest atașament, să zicem, legătură toxică de atașament și ai rupt această relație sau încă ești în acea presiune, jurământul pe care îl faci să nu-l faci din ego, stai că ți arăt eu ție, da? Stai că ți arăt eu cine sunt sau, nu știu, să manipulezi, să minți sau să, nu știu, să te agăți de anumite tertipuri. Nu faci asta. Încearcă să lucrezi cât mai în lumină. Dacă ți-a fost rănit ego-ul, ok, fiecare dintre noi, bineînțeles că ne luăm așa câte o palmă după ceafă la ego, dar, mă rog, ego-ul nostru și-a câte o palmă după ceafă și e ok și așa, pentru că și noi trebuie să ne trezim, fiecare dintre noi trebuie să ne trezim la un moment dat. Ideea este să nu continui în ego. Insist pe chestia asta, nu știu de ce simt să transmit și mesajul ăsta. Hai să vedem ce cu 6 de băte în următoarea perioadă. 10 de băte și spânzuratul. La unii dintre voi este vorba despre dacă tu vrei să îți menții poziția, da, asta, jurământul ăsta și liniștea asta sufletească și mentală pe care o văd la tine, e momentul și vrei să-ți păstrezi strălucirea, vrei să, nu neapărat să fii în centrul atenției, dar vrei să câștigi, vrei să ești victorios, adică tu nu vrei să faci de pomană lucrul ăsta. Tu nu ai vrut să rupi relația, de exemplu, de pomană. Nu, ai vrut pentru că tu, intenția ta e să trăiești fericit, punct. Dacă vrei în continuare această victorie și tu ai nevoie să renunți la ceva. Și tu ai acele fixuri mentale despre care vorbeam, nu știu, poate unii dintre voi încă vă mai costă un pic să dați drumul unor fixisme. E apăsător, vă ține pe loc, nu vă dă voie să ajungeți sau să rămâneți mereu în acest centru, să zicem, da? În această strălucire. Ca tu să-ți menții strălucirea și atracția, ceilalți să se simtă atrași de tine și tu ai o muncă de făcut în care să dai drumul anumitor lucruri pe care le cam tărăști, idei care te îngreunează sau îți îngreunează strălucirea, îmi vine să spun. Poate fi o mentalitate
adunată, îmi vine să spun. Adunată de pe acolo, ai învățat, ai văzut la alții, ai crezut că așa e bine, ai făcut pe plac, mentalitatea făcutului pe plac, atenție, pentru că Zecele de bâte este o carte a încărcării. Iau mai mult decât pot duce asupra mea. Îmi asum mai mult decât pot duce sau îmi asum chiar și responsabilitățile altora. Și aici, bineînțeles, cădem în a complace. Nu, eliberează-te de toate lucrurile astea. Ți se spune, dacă tu vrei să fii acea persoană unică pe care și-o dorește să fie vărsătorul, dar nu din punct de vedere egoic, repet, nu ai de ce să mai faci pe plac nimănui. Dar vezi tu că toate, e foarte coerentă etalarea voastră. Toate aceste mesaje, inclusiv de la început, ne vorbesc despre același lucru. Pentru că tu vei vedea sau ai văzut deja un mare adevăr sau ai înțeles ceva la tine în care, dacă tu renunți la aceste fixuri, da, aici vei ști cu cine, cui să-i dai și cui să nu-i dai. Vei fi foarte coerent. Și de-aia spun că poate avea legătură cu, nu știu, ai făcut lucrurile într-un fel până acum, ai făcut pe plac tuturor, nu mai face, domne. Pentru că altfel tu n-ai cum să fii, ceilalți n-au cum să fie atrași de tine. Dacă tu ești așa, cel care îi complace pe toți, le face, ești tu cel care face pe plac tuturor. Hai să vedem, concluzia este minunată. Cavaler de cupe, hai să vedem ce e cu acest cavaler de cupe. Roata norocului. Pași de bâte și 2 de monede. Ok, atenție, pentru unii dintre voi este o avertizare. Aș spune că pentru cei care, probabil aici vorbim despre acei vărsători care jurământul pe care și-l fac, îl fac din ego. Stai că ți arăt eu ție cine sunt și ce vezi tu, nu știu, habar n-am. Nu e vorba de răzbunare, nu, e vorba doar despre mă umflu în pene și vreau să-ți arăt eu. Și aici e posibil ca tu, dacă ești inflamat așa, bine, tu nu, ego-ul tău este foarte inflamat în următoarea perioadă, să pui în cârca celuilalt lucruri care poate nu le-a făcut în totalitate. A fost și responsabilitatea ta pe undeva și e momentul să vezi acest lucru, e momentul să te trezești. Da? Pentru voi aici avem avertizarea aceasta în care probabil dacă tu ce cauți este această fericire, la fel ca toți vărsătorii căutați acest aspect, dacă tu cauți fericire și iubire și armonie și așa mai departe, atenție, pentru că dacă ai ego-ul inflamat, ți se spune să fii și tu cel care vine cu câte ceva, da? Mare grijă la egoism și mare grijă la ce repeți, pentru că aici e un tipar de comportament pe care l-ai repetat și care poate dezechilibrul care, oala asta, supresiune, haosul care a fost, poate a fost din cauza ta. Atenție, aici este vorba despre un mare adevăr pe care tu trebuie să îl accepti, probabil, să fii coerent. Să fii coerent că și tu trebuie să oferi. Este vorba de a oferi. Egoismul nu are ce să caute într-o relație de iubire, aș spune, dacă aici vorbim despre relații de iubire. Pentru că e posibil să repeți în continuare. Ok, dacă vorbim despre cei care nu vorbim aici cu ego-ul inflamat,
După cum am zis mai devreme, vei ajunge să fii în centrul atenției, vei fi foarte atractiv în ochii celorlalți dacă și numai dacă, bineînțeles, nu mai cari după tine același nărav, da? Nu mai faci la fel. Vei primi probabil invitații, vei primi, nu știu, cadouri și așa mai departe. Vedem declarații, ar putea să fie. Dar aici avem un teren, hai să spunem, un teren în care trebuie mers cumva pe vârfurile picioarelor, îmi vine să spun. De ce? Pentru că, dragii mei, viața, și insist și mai spun și la alte zone, viața nu este despre un echilibru complet. Da? Viața este despre suișuri și coborâșuri, despre bun și rău, despre pozitiv și negativ, despre frumos și urât, da? E ca și cum, ok, acceptă faptul că vei avea din nou parte de iubire, de pasiune, putem să vorbim aici de un nou început în relația ta, de exemplu, dar în același timp trebuie să conștientizăm, da? Că viața nu e doar despre iubire și pasiune, este și despre altceva, este și despre sus-jos, da? Pot veni lucruri negative la care trebuie, bineînțeles, să facem față. Aici e vorba de a cântări. A învăța să cântărim și a învăța să știm să eschivăm, îmi vine să spun, ce ne aduce viața. Asta e concluzia, pentru că am început foarte în forță aici. Jur pe roșu că nu o să mai las pe nimeni, da, să mă împiedice să fiu fericit, da. Dar, în același timp, și noi trebuie să ne iluminăm că nu, viața nu e doar despre fericire, hi-hi-ha-ha și aoleu, trebuie să fim doar așa, uite așa, să fie iubire și nebunie și pasiune și nu știu cum, toată ziua, bună ziua, nu, mai e și despre altceva. Trebuie să știm să păstrăm un echilibru sau să nu să eschivăm, să nu băgăm în seamă alte planuri ale destinului nostru, ci să știm să facem față cu brio, cu capul sus aici, cu iubire, cu, nu știu, cu empatie, cu de toate, da? Cu voie bună, uite, dacă vrei. Pe de altă parte, pentru alții dintre voi, dacă vorbim aici despre cei singuri, ar putea să fie pentru unii dintre voi concluzia să fie că cineva din trecutul vostru cu care voi ați avut o relație, indiferent că a fost doar o aventură sau a fost o relație, e posibil să revină în viața ta. Acum că tu decizi dacă vrei să mai ai o poveste cu persoana asta sau nu. Probabil că aveți o diferență de vârstă între voi sau între voi a fost doar nebunie, pasiune. Poate da, unul dintre voi a fost îndrăgostit de celălalt, dar celălalt nu. Avem o conotație de aventuriere aici. Nu pot să spun cine a fost îndrăgostit și cât de superficial a fost acea îndrăgosteală, da? Pentru că aici e vorba despre tu decizi. Dar aici ceva se repetă, o poveste se repetă în viața ta. Nu știu ce să zic. Decizia e în mâna ta. Nu mai am altceva pentru voi. Super tare, mi-a plăcut etalarea voastră. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.